Bună ziua! Astăzi vă invit într-o zonă a navei pe unde trecem zilnic, dar despre care se vorbește surprinzător de puțin. Vom discuta despre auxiliarii blower. Mai exact, vom încerca să răspundem la o întrebare aparent simplă. Cum e posibil ca un motor principal de aproximativ 70.000 de cai putere să aibă nevoie de un simplu motor electric cu ventilator pentru a funcționa corect? Pentru a răspunde la această întrebare, trebuie mai întâi să înțelegem puțin motorul pe care îl deservește. Noi, ca electricieni, întotdeauna v-am spus, trebuie să știm echipamentul pe care îl reparăm, la ce deservește și ce face el pentru o diagnosticare corectă. Motorul nostru principal de aici, pe nava pe unde mă aflu în prezent, este un motor de la MAN, BMW, 11K98MI. E un motor diesel lent în 2 timpi, cu control electronic și 11 cilindri. Tot ceea ce vedeți în jurul lui există pentru un singur scop, să-l ajute să transforme energia combustibilului în mișcare și să împingă nava prin oceanele lumii, să zic așa. Dacă priviți dimensiunile unui astfel de motor, e greu de imaginat. Fiecare cilindru e mai mare decât un om adult, pistonul are o cursă de câțiva metri, puterea dezvoltată e suficientă pentru a deplasa o navă încărcată cu mii de containere. Dar, indiferent de cât de mare este acest motor, el are aceeași nevoie fundamentală ca orice alt motor diesel. Are nevoie de combustibil și are nevoie de aer. Mulți oameni cred că motorul diesel funcționează în principal cu motorină sau păcură. Așa este, dar în realitate, fără aer nu există ardere. Combustibilul singur nu poate produce energie. Pentru ca arderea să fie eficientă, este nevoie de o cantitate foarte mare de oxigen. Cu cât motorul dezvoltă o putere mai mare, cu atât cantitatea de aer necesară este mai mare. De fapt, la un motor naval modern, aerul reprezintă una dintre cele mai importante resurse pentru funcționarea corectă. Dacă el nu există, combustibilul nu arde complet, consumul crește, temperatura gazelor de evacuare crește, pot apărea depuneri, poate apărea fum negru pe coș, iar performanța generală a motorului scade. Din acest motiv, producătorii acordă o atenție enormă sistemului de admisie și baleaj. Acum apare următoarea întrebare. De unde primește motorul tot acest aer? Răspunsul este simplu, de la turbine. Înainte să continuăm, aș vrea să fac o mică precizare tehnică. Pe parcursul acestui videoclip voi folosi frecvent termenul turbină, deoarece acesta este termenul pe care îl utilizăm noi cel mai des la bordul navelor și în discuțiile noastre. Din punct de vedere tehnic, denumirea corectă este turbocompresor. Deci, un turbocompresor este format din două părți principale. Turbina, care este pusă în mișcare de gazele de evacuare, și compresorul, care comprimă aerul și îl trimite către motor. Totuși, pentru a păstra explicațiile cât mai apropiate de limbajul utilizat în practică, voi folosi în continuare termenul turbină. Motorul pe care îl vedeți aici este echipat cu 3 turbine. Acestea lucrează împreună pentru a furniza debitul uriaș de aer necesar ca motorul ăsta să meargă. Deci principiul este elegant și eficient, foarte eficient. Motorul produce gaze de evacuare, gazele de evacuare pun în mișcare turbinele, turbinele comprimă aerul. Aerul este trimis în sistemul de baleiaj și apoi în cilindri. Practic, motorul își folosește propriile gaze de evacuare pentru a produce aer suplimentar. Este una dintre cele mai eficiente metode de recuperare a energiei. Atunci când motorul funcționează la sarcină mare, sistemul funcționează excelent. Există suficiente gaze de evacuare, turbinele se rotez la viteze foarte mari,
presiunea aerului este suficientă, motorul primește tot aerul de care are nevoie. Dar acum apare problema. Ce se întâmplă atunci când motorul funcționează la sarcină redusă? Ce se întâmplă în timpul manevrelor, la pornire? În aceste situații, cantitatea de gaze de evacuare este mult mai mică, deci turbinele nu se mai rotesc suficient de repede. Presiunea aerului începe să scadă, iar motorul riscă să nu mai primească suficient aer. Practic, apare un cerc vicios. Motorul are nevoie de aer pentru a produce gaze de evacuare, dar turbinele au nevoie de gaze de evacuare pentru a produce aer. Exact aici intervine auxiliary blower. Deci, auxiliary blower este o suflantă electrică de mare capacitate. Rolul său este să furnizeze aer atunci când turbinele nu pot face acest lucru singure. Se poate spune că este sistemul de rezervă care menține motorul alimentat cu aer până când turbinele intră în regimul normal de funcționare. În timpul manevrelor sau la sarcini reduse, blowerul poate deveni una dintre cele mai importante componente a întregului sistem. Fără el, funcționarea motorului ar fi mult mai dificilă. De exemplu, noi aici avem trei blowere, dar putem merge și cu 2. Bun, de multe ori oamenii văd doar un motor electric și un ventilator, dar în realitate vorbim despre un echipament critic pentru funcționarea motorului principal. Pe măsură ce motorul accelerează, cantitatea de gaze de evacuare crește. Turbinele încep să producă din nou suficient aer. Presiunea aerului de baleaj crește, în acel moment blowerul nu mai este necesar. Sistemul îl oprește automat. Totul se întâmplă fără intervenția operatorului. Automatizarea monitorizează permanent starea sistemului și decide când blowerul trebuie să funcționeze și când trebuie să se oprească. Dacă ne uităm la întregul proces, rolul lui devine foarte clar. Deci nu înlocuiește turbinele, mă refer la blower, da? Deci nu le înlocuiește, nu funcționează permanent și nu este sursa principală de aer. Deci el este pentru a acoperi exact acele momente în care motorul are nevoie de aer, dar turbinele încă nu îl pot furniza în cantitatea necesară. Dacă ar fi să rezumăm tot acest videoclip într-o singură propoziție, am putea spune așa. Auxiliary blower este echipamentul care ajută motorul principal să respire atunci când turbinele încă nu pot face singure acest lucru. În episodul următor vom merge mai departe. Vom analiza sistemul de automatizare și vom vedea exact cum știe instalația când să pornească și când să oprească auxiliary blower. Vom discuta despre presiunea aerului de baleaj, senzori, logica de comandă și condițiile care trebuie să îndeplinite pentru funcționarea automată. Vom ajunge și la partea preferată a electricienilor, schema electrică reală, contactori, protecții și defecte pe care le putem întâlni în exploatare. Vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem în episodul următor pe canalul Scheme Electrice. Toate cele bune!